Daniel, care este atmosfera în echipă după jocurile cu Universitatea Cluj și Slobozia când Steaua a obținut un singur punct? Da, bună ziua. Atmosfera este destul de bună, chiar dacă din două meciuri am venit doar cu un punct. Dar după jocurile care le-am prestat, așa, suntem mulțumiți că am făcut niște meciuri bune. Păcat că asta le-am și spus băieților în vestiar, că ne-am întors doar cu un punct. Dar ținând cont de deplasările pe care le-am avut, vorbești de distanță, care am avut-o la Cluj, după aceea să mergem direct la Slobozia. Au fost puține zile între meciuri, așa că n-a fost ușor, dar se putea. La cum am jucat, puteam să venim cel puțin două puncte, să pun așa minim, să fi făcut un egal și la Cluj. Cred că așa era mai în regulă, mai aproape de ce s-a întâmplat în teren. Ești îngrijorat de faptul că echipa nu a marcat în ultimele două meciuri? Păi, s-a avut grijă să nu mai marcăm. Jucătorul care practic e și golgheterul campionatului s-a accidentat la Cluj și se pare că ne-a lipsit. Chiar dacă și ceilalți jucători au avut evoluții bune, Chipirliu este un marcator, are simțul porții și ne-a lipsit în jocurile astea și s-ar putea să ne lipsească și la jocul cu Hermannstadt. Mai vedem zilele astea dacă o să poată să joace. Pentru că, așa cum au spus unii, la Cluj, jucătorul care l-a accidentat poate merita doar galben, dar eu zic că merita roșu. Și la tot așa cum au spus unii, a fost și un cartonaș roșu de care nu s-a discutat la Enceanu, mult mai clar, destul de devreme, la un jucător destul de important al celor de la Cluj. Mă refer la Romario Pires, care a ținut echipa, un jucător foarte bun la mijlocul terenului, care a recuperat foarte multe mingi, dar care trebuia să fie eliminat. Clar, cum ar fi putut să fie, era mai mult spre roșu. Nu pot să nu vorbesc de fazele astea, iar tot așa cum au mai spus unii că n-am avut foarte multe situații, eu zic că am avut destule situații la meciul cu Cluj și altfel ar fi fost dacă acei jucători nu erau lăsați să joace agresiv așa cum au făcut-o la meciul cu noi. Iar la Slobozia ne-am creat destule ocazii, chiar dacă am avut un meci greu, cum au spus unii, că și echipa din București a avut meci greu la Slobozia. Eu spun că am avut ocazii după un meci greu la Cluj și mă refer greu și din felul în care s-a jucat, agresivitatea și felul în care a fost lăsat să ne lovească, pentru că și acum sunt jucători care suferă după acea partidă. Am făcut un meci bun la Slobozia. Am controlat jocul, am avut forța să dominăm, să ne dorim până la final, să presăm echipa pe final, doar că ne-a lipsit ce ne-a fost luat la Cluj. Ce șanse sunt ca Chipirliu și Vali Bărbulescu să joace duminică? Șansele sunt destul de mici. Nu s-au antrenat până acum, normal, fac separat. Sperăm și vedem până la ora jocului dacă putem să avem măcar unul dintre ei. În sezonul regulat, Steaua a învins pe Hermannstadt chiar în deplasare cu 1-0. Cum crezi că va fi meciul de duminică? Un meci echilibrat, cum au fost toate până acum. O echipă bună, o echipă care are jucători cu experiență, cu calitate, foarte buni și pe faza de atac, cu mulți atacanți marcatori și cu experiență. O echipă care îi place jocul ofensiv. O să fie ușor, dar suntem acasă și trebuie să profităm de terenul propriu. Sibiu a primit un singur gol în cele patru meciuri din play-off de până acum. Crezi că vor veni să joace la egal sau vor veni să încerce mai mult? Nu, cred că vor veni să joace, să câștige. Pentru că un egal, dacă o să câștige Cluj, o să treacă pe locul 2. Așa că, pe locul 3. Așa că vor veni să câștige. Asta e părerea mea, așa cred. Că vor veni să câștige. Crezi că două victorii pentru Steaua în următoarele meciuri cu Hermannstadt și Chiajna ar închide cât de cât lupta pentru locul 4? Nu cred că ar închide. Acum depinde și ce mai face Chiajna, dar ar fi foarte importante. Am luat așa o opțiune serioasă pentru locul 4 și chiar și locul 3. Să mai sperăm.
În meciul cu Petrolul, suporterii au creat o atmosferă superbă. Te aștepți să facă același lucru și duminică? Sper. Chiar dacă venim, v-am zis, după două rezultate nu foarte bune, așa dacă ne luăm după puncte, ca joc ar trebui să, am mai spus-o, să-i facă să vină la stadion și noi să putem să le oferim un spectacol frumos, că asta încercăm, să jucăm și pentru spectatori și am demonstrat-o până acum că încercăm să jucăm fotbal. Ne interesează și rezultatul, dar să și jucăm. Și sper să vină la fel cum au venit la meciul cu Petrol. Ok. Darius? Cum vezi meciul cu Hermannstadt de duminică? Bună ziua! Cu siguranță va fi un meci greu, atât pentru noi cât și pentru ei. Din punctul meu de vedere, atât noi cât și ei vom ieși la joc, vom încerca să creăm spectacol, să zic așa, și să facem un meci cât mai bun. Ai 9 meciuri consecutive în care ești integralist la Steaua. Cum te simți văzând că primești meci de meci votul de încredere din partea staffului tehnic? Da, acest lucru nu poate decât să mă bucure și vreau să le mulțumesc atât colegilor cât și staffului că are încredere în mine. Sper să le arăt că merită această încredere și să-i satisfac, să zic așa, cu evoluții cât mai bune. Ce înseamnă pentru tine, la vârsta ta, atât de tânăr, să joci titular meci de meci pentru Steaua? Vă dați seama, este un sentiment foarte plăcut când joc pentru Steaua cu atâta lume în tribună, care ne susține și este alături de noi. Este un lucru foarte, foarte frumos. Ok, mulțumim.